Krabi. Am ajuns în Krabi. Am schimbat brusc destinația. Peisajul e de vis, adică e efectiv ce vezi în poze în general. Aici, da, într-adevăr, și curată apa și se adâncește destul de repede. A fost foarte fain. Mamă, ce m-am speriat. Tocmai am pășit pe vestita Railay Beach, era să zic din Cuba. din Buchet, nu Buchet, din Krabi. Așa ca și peisajul este foarte mișto. Acolo sus e peștera unde am urcat. Din nou în mașină. Plecăm spre Krabi, lăsăm insula Lanta în spate. Ne așteaptă un drum relativ scurt, 2 ore și ceva. Ne vedem acolo. Krabi. Am ajuns în Krabi. Am parcat mașina. Aonang Studio se cheamă cazarea. 118 euro. 3 nopți cu mic dejun și arată cam așa. Aici avem o zonă de recepție, piscina și din câte știu eu, noi am luat un studio la parter cu vedere la piscină. Mai avem de așteptat încă 20 de minute până să fie camera gata și după aia o să o filmez. Să vă fac un tur scurt. Din păcate n-am mai prins la piscină, am prins aici. E bafta noastră, că au venit altele la 5 minute după noi și le-a dat lor, în fine. Cam așa arată camera. Avem inclusiv bucătărie. Avem o bucătărie mică și afară, sau un fel de aragaz, ceva acolo. Baia. Primul duș separat cât de cât de toaletă. Iar aici în spate nu știu ce este. Cred că e doar anexă sau ceva. Da. Probabil pentru curățenie. Cam asta în mare. Da, într-adevăr, cea mai scumpă cazare de până acum din Thailanda. Un singur lucru m-a deranjat foarte tare, pentru că 2 fete au venit la 20 de minute după noi și lor le-a dat camera la piscină, cu toate că noi deja stăteam și așteptam. Da, în fine. Neața. Începem prima zi full aici în Krabi. Ieri nu am mai filmat, am mai stat pe la plajă o oră și ceva. Astăzi o să mergem și o să vizităm zona plajei, Railway, așa se cheamă, una dintre cele mai faimoase de aici din Krabi, plajă pe care în principiu nu poți să o accesezi decât dacă mergi cu o barcă. Și ăsta ar fi planul, să închiriem o bărcuță din asta mică, ca un fel de water taxi care să ne ducă acolo. Tehnic, când e apa foarte retrasă, din ce am înțeles, ai putea cumva să mergi și pe jos, dar aia depinde în funcție de ore și n-am mai stat să ne batem capul cu treaba asta. Luăm mașina, avem foarte puțin de mers, vreo 6 km numai, și îi dăm să vedem unde găsim bărcuță. Prețurile, dacă vrei să mergi la Railway Beach, ziua, dus întors de persoană, 200 de baht, iar insulele din apropiere, dus întors, 300 de baht. Cel mai probabil, noi o să mergem astăzi, cum am discutat, la Railway Beach, iar mâine, cred că o să luăm o barcă să mergem către una din insule. Îți cumperi biletul de aici, doar cash, după care se așteaptă aici să se strângă lumea destulă și după aia se urcă pe barcă și se merge către destinația aleasă. Am schimbat brusc destinația, am zis că mergem azi către insulă și cum funcționează treaba. Cumperi biletul, după care aștepți aici până se umple barca, minim 7 persoane, după care pleacă. Iar la ora 4 barca se întoarce înapoi cu exact același grup. Deci nu poți să te întorci mai repede dacă vrei decât
dacă, nu știu, plătește extra probabil. Tu acum 2 zile că nu te mai uiți pe barcă? Se pare, e alt model. E alt model de barcă, nu? Da, e cu totul alt model de barcă. Dar într-adevăr... Și vomiți direct, da? De minute mai târziu am mai plătit încă 400 de bah, adică vreo 55 de ron. Deci cu totul 85 și cu 55 cât face? 140 pe acolo pentru 2 persoane. E 10 jumate, la ora 4 ne ia barca să ne ducă înapoi. Drumul de data asta a fost super ok. Peisajul e de vis, adică e efectiv ce vezi în poze în general. Și ai toată insula să stai, să te plimbi, să o vizitezi, să o explorezi. Super! Bianca ieri a păpat un pește și probabil ea are intoleranță la pește. Și acum o doare stomacelul. Singurul loc unde a reușit ea, până unde a reușit ea să ajungă, este la bărci și să se pune exact pe drumul care duce în interiorul insulei. Iar eu, ca un mare explorator ce sunt, voi pleca în căutare de loc țuc. Îi dăm și dacă găsim, lăsăm acest lucru acolo. Este ca și cum înfig un steag, marchez teritoriu. Întotdeauna bărbatul pleca în căutare de necunoscut, în explorare. Vestul sălbatic îl aștepta în față și lăsa femeia la bază, acolo. Ia uitați, ia uitați. S-a tras la soare, că a zis că e rău, iar bărbatul trebuie să-i dea, să meargă, să muncească. Dintotdeauna asta a fost soarta noastră. În necunoscut. Nu că m-ar deranja prea mult. Ia uitați frumusețea de insulă. Kopoda. Pe traseu ne întâlnim și cu alți exploratori, oameni munciți. Am ajuns în partea elaltă de insulă. Haideți să vedem dacă găsim și un loc. Sunt foarte mulți oameni aici. Chiar dacă arată super apa, văd că lumea face și un pic de snorkel. Și cred că o să ne stabilim baza acolo, dacă nu mă înșel. Am înfipt steagul, am luat locul, mergem înapoi, luăm caravana și venim aici. M-am întors victorios! Ți-am găsit loc umbros și răcoros. N-ai murit? Da, n-am găsit-o cu X-uri la ochi, într-adevăr, că asta zicea. Hai, strânge caravana, femeie, să mergem! De câteva zile mă uit la un serial cu vestul sălbatic și cu caravane și cu de-astea și de acolo mi se trage. Mergem acum la magazin să vedem dacă găsim ceva de băut. Poate un smoothie sau o nucă de cocos, deși nu mi s-a părut să fie foarte multe chestii pe acolo de vânzare. Astea sunt prețurile, cartofi prăjiți aproape 3 euro, burger vreo 5 euro,
ceva orez cu pineapple, chicken și alte chestii, 120, 130, 150 de baht. Supă coconut 250 și alte nebunii. Sandwich-uri 100-120, fried noodles 150, pad thai 150, da, prețuri mai mari decât pe continent, dar era de așteptat, cam astea sunt prețurile în mare parte. Jumătate de oră ca să cumperi o nucă de cocos, care a mai costat și 100 de baht, adică cel mai scump preț de până acum. Dacă știam sincer, nu mai stăteam la coada aia pentru că nu merită efectiv. Cred că am venit și la cea mai proastă oră posibilă, la 12. Și toată lumea moare de foame deja, că nu, poate unii n-au mâncat micul dejun. Asta e. Aici, da, într-adevăr, și curată apa și se adâncește destul de repede. Tot caldă, numai faină. Și peștișori mici. În schimb, plaja s-a aglomerat foarte tare față de azi dimineață. Da, mergi câțiva metri și deja nu prea mai atingi deja, nu? Da. E destul de agitată marea și cred că e fluxul. Păi vine apa, n-ai văzut că deja venea spre pătură. Da, aici deja trebuie să not. Hai să ne băgăm un pic și cu snorkelul, să vedem dacă găsim ceva peștuci. Check that thing. Shake that thing. Woman. Shake that thing, miss. Can I shake that thing? Yo, and I better shake that thing, miss. Donna, yo, miss. You're the only one named Rebecca. Yo, shake that thing. Yo, and I shake that thing. Yo, and I better shake that thing, miss. Can I, yo. Sunt și ceva peștuci, vizibilitatea e medie, nu e cea mai bună. Foarte mult trafic și foarte multă lume și de aia nisipul e un pic tulbure. Dar sunt pești, poți să vezi, pești destul de fain. 3:20, plecăm de pe plajă, la ora 4 trebuie să ne ia barca să ne ducă înapoi. Așa, ca și rezumat al zilei, a fost foarte fain. Mamă, ce m-am speriat de ăla. Deci chiar m-am speriat de ăla. Așa, ca și rezumat al zilei, a fost foarte fain, apa super mișto. Ce nu mi-a plăcut? În primul și în primul rând, la un moment dat au adus cu bărcile tone de turiști. Nu mi-au mai plăcut prețurile de la restaurant, deci un smoothie care în mod normal dai 40, 50, hai 60, aici era 120 și ca și cantitate era un pic mai mic. În rest, da, una peste alta, o zi destul de faină, 140 de lei, merită, clar. Drăguț. Totuși, până la ora 4, asta e nașpa, că depinzi cumva cu grupul, trebuie să te înțelegi, bă, la ce oră să ne întoarcem. Unul a zis, astăzi ora 4 a rămas. Până pe la ora 4 te cam plictisești așa un pic, n-ai ce să faci mare lucru pe insulă. Dar insula în sine, foarte faină. Astăzi ne întoarcem și cred că cel mai probabil o să mergem la cazare. Mâine o să-i dăm către Vestita Railway Beach, unde trebuia să mergem astăzi. Asta dacă nu o să schimbăm iarăși planul așa, țac. Până mâine, numai bine. Neața, ultima zi în Krabi. Astăzi, după cum ziceam, plecăm de aici,
o să mergem către Phuket, dar înainte de asta o să mergem să luăm o barcă, vizităm și Railway Beach, exact cum ziceam, alaltă ieri. Planul ar fi fost să mergem ieri, nu am făcut asta ieri pentru că nu ne-am simțit foarte bine. Bianca în continuare a fost destul de bolnavă cu stomacul, astăzi zice că e un pic mai bine, vedem. Da, cam asta în mare. Ne vedem înapoi la port, de unde luăm barca. Gata, biletele, 400 ne-au costat dus întors. Diferența e că aici poți să te duci și să te întorci cu ce barcă vrei tu, când vrei tu. Acum doar așteptăm, dă un pic, să vedem unde. Railway. White ticket. Scoate-le un pic din buzunar din spate. Those are for the return? Those are for the return, the blue ones. Ok. Pune-le pe alea acolo. Here? Ok. And we can take back every time. Ok. Ok, thank you. Da. Cam asta în mare. Mr. Trumper, aka get her number. No, I will never love her. I just really wanna fuck her. I'm always causing trouble. Da! Tocmai am pășit pe vestita Railway Beach. Era să zic din Cuba. din Phuket, nu Phuket, din Krabi. Din Krabi, da. Hai, domnișoară, dă drumul la rochiță. Scăpat. Ne-am mutat rochia de gală. Ia uitați peisajul. Hai, soarele, dacă mai apare un pic, o să apară că se sparg norii. Zici? Să vezi ce fain se vede apa după aia. Da. O să stăm un pic pe aici să ne plimbăm una alta. E o zonă mai măricică. Și da. Soarele, intrăm și în apă, că momentan cred că e cam rece când ieși. Poate intrăm oricum un pic în apă. Ce, mai avem 3 zile aici. Cu tot cu asta, deci, nu. Sunt curios ce să stea. Cred că scrăbișori de aia de nisip. Da. Pe ele urmele lor, Da, cel mai probabil. Fain, dacă calci pe ele așa, fain să simți la fel. Nu știu, că culmea că eu de obicei am umblat numai de scurs și de data asta sunt cu șlapii în picioare. Dar știu că e nisipul moale și... Mamă, ce fain, eu îți recomand să te descalzi, că e mișto. Da, e super fain nisipul, într-adevăr. Și mai faci și niște scrab la călcâie. Eu chiar m-am uitat la călcâie, arată extraordinar acum. Extraordinar de bine. Nu mai e niciun pirișor de piele moartă. Piele moartă. Da. Ăștia au venit cu caiacul sau au vrut să... nu, cred că au închiriat de aici, totuși. Nu cred că te lasă să fie așa. E cam, totuși era destul de agitată. A mers vreo 20 de minute, oricum cu 15, cam așa. Hai să-i dăm și noi pe aici, să vedem ce găsim așa mai în interiorul. Oricum, avem câteva lucruri obiective de vizitat pe aici. Ce? Da, pe ăia sunt, ți-am zis eu. Crăbișori de ea. E albinos? Da, așa sunt. Am intrat pe străduța principală turistică de aici. Hai să vedem un pic și prețurile. Pad Thai cu chicken 180. În mod normal îl cumpăr cu 60-100. Crush shrimp 210. În mod normal îl cumpăr cu 100. Cu beef la fel, cam 90-100, aici 230. Tom Kha cu seafood 330. În mod normal e undeva la 100-100 și un pic. Da. Prețuri mult mai mari decât de obicei. De exemplu, pancakes-uri din astea, cam peste tot. Am luat cam cu 40, 50, cam așa. Iar aici prețurile pleacă de la 60 și ajung până la 120, ceea ce este
horror de mult. O bere mică, 100. Deci o bere mică este 100. Care, în mod normal, la restaurant eu iei cam cu 100, dar mare. La 620, aici e la 310. Iar o nucă 120, nucă pe care, în mod normal, la fel o iei cu 40, 50, 60. Deci, me doare mintea. Prețurile, clar, sunt mult mai mari decât... Da, era de așteptat, cumva, e mega turistic și plus că aici trebuie să aducă totul cu barca. Dar asta nu pot să o înțeleg, sincer. Cine, Doamne iartă-mă, vine să-și cumpere sau să-și facă la croitor costum și rochie? Aici. Dar nu știu, locul Dar nu e insulă. plaja, scuze. E doar că-s pietrele astea și nu pot să... Da, nu e insulă, e o simplă plajă, da. Poți să-i zici eventual peninsulă și din câte știu și am mai citit, poți să ajungi și fără barca pe jos când e refluxul foarte retras apa, știi? Uite o pisică, prima pisică. Cam plicticoasă ea așa, cu o față foarte... Asta e de rasă. Vrei și maimuțele. Sus un pom, nu știu cât de bine se văd. Sunt o specie de maimuțe mai ciudate, de care n-am mai văzut până acum. Nu cred că o să iasă în poze, sincer. Uite și aici deasupra una. Da, sunt alte specii față de alea de-am mai văzut noi, altceva. Uite și un pui acolo. E ora 10 doar și foarte multă lume deja. Adică e clar că în vreo 2 ore, 3, pe la 12:01 probabil o să fie plin de oameni aici. Și să nu uităm că totuși e și o zi mai norată, deci într-o zi mai cu soare, cred că te calci efectiv în picioare, nu cred că ai loc să te miști, să te deplasezi. Altfel, restul cât se poate de turistic, restaurante, mâncătorii, baruri, magazine cu prostii. Ce am mai văzut diferit, niște de-astea de rock climbing, de escaladare. Cred că sunt și ceva hoteluri, că am văzut și câțiva cu trollere. De fapt, uite, chiar aici văd pe unii care niște trollere. Deci probabil sunt și ceva locuri de cazare. Dacă aș sta aici, sincer, nu mi se pare de stat. Așa să vii o zi să vizitezi, dar nu... Vrei ce faci aici? Da. Chiar nu vreau. Bine, e plajă, dar... Doar dacă vrei efectiv plajă și atât. Ia uite-te deasupra. Cât de mișto poate să arate. Aproape că îți cade în cap piatra asta. Asta e de fapt frumos în Thailanda, în zona asta de Krabi și de Phuket. Stâncile astea, insulele astea care ies așa din apă, practic. Și aici e cam același lucru. Și arată super fain. Am cumpărat și o bere mică, 50 am dat pe ea. Am găsit aici la Otanti. Am zis că nu, 50, bei și noi o bere aici pe plajă, cea mai renumită plajă din Krabi. Ia, că am ajuns în partea elaltă la plajă. Din păcate, peisajul cam lasă un pic de dorit. E o pădure de mangrove, dar foarte mizerabilă. Compara asta cu pădurea unde am fost noi în Lanta.
și nu are nicio legătură. Ok, acum e retrasă și apa foarte mult, dar chiar și așa. Păcat. Continuăm explorarea insulei. Inițial am venit din partea asta, ne-am dus până acolo, după care ne-am întors un pic și am ieșit la plajă. Acum mergem pe plajă și intrăm înapoi în interiorul insulei să vedem și acolo ce găsim. Peisajul de vis. Așa ca și peisaj, într-adevăr, este foarte mișto. Drumul cu stâncile se văd foarte fain. După cum ziceam, mulți turiști și continuă să vină, dar de frumos e frumos. Și ajungem iarăși la plajă. Ce mișto poate să fie în partea aia, acolo. Superb. Multă lume, dar frumos în același timp. Lăsat-o pe Bianca pe plajă și planul meu mai departe este să văd dacă pot să ajung la Bad King, care cred că este cea de acolo, și mă gândesc în sinea mea că se urcă undeva pe aici. Nu sunt foarte sigur, dar vedem. Am luat cu mine și o mică să bem acolo, dacă ajungem. Da, asta a fost porțiunea cea mai grea de până acum, bucata asta de aici. Da, multă lume sincer urcă în șlapi, adică, nu. Gunoaie lăsate de turiști, ca de obicei, foarte frumos. Acum, lilieci, eu personal nu văd. Dacă ar fi sau nu, nu știu. Doar să găsim un loc mai frumos de unde să se vadă peisajul afară și să ne bem și noi nuca de cocos. Am găsit și o băncuță unde să stai și să privești frumusețea de afară. Nu știu cât de bine se vede pe cameră, dar este extraordinar de frumos. Și uite, așa terminăm o escapadă frumoasă. Am mâinile negre că nu, a trebuit să te mai ții de sol de una alta. Peștera foarte faină, peisajul de sus mișto. Singura mare țeapă pe care mi-am luat-o e nuca asta. Din păcate, cred că e stricată sau ceva. Nu are un gust prea bun. E, nu știu, ușor amăruie. Și
N-am mai băut până acum, nu camăruie. Două posibilități. Ori nu e coaptă, ori e stricată. Cel mai probabil nu e coaptă, dar nu vreau totuși să risc. Și am ajuns înapoi pe plajă. Să facem și baia bine meritată. Ne spălăm de pământul strâns sub unghii de când am mers la peșteră. Apa, ca de obicei, caldă. Lume în continuare multă, dar nu, la ce să te aștepți când vin full sezon? Dar uitați-vă ce mișto poate să fie aici. Cu stâncile astea. Foarte fain. Da, vezi cum cobor. Și aici, într-adevăr, e o plajă mică. Acolo sus e peștera unde am urcat. Facem și un pic de mișcare. Admirăm peisajul, stâncile astea superbe, care se prăbușesc efectiv în mare. Superb! Terminat cu plaja, ne-am întors înapoi pe pietonală. Acum ușor mergem spre barcă, pentru că mai avem de mers încă vreo 3 ore cu mașina până în Phuket, la cazare. Și cel mai probabil trebuie să ne oprim undeva să și mâncăm, că e ora 1:10. Deci, da, cam mergem să luăm barca.